Un citat al lui Sergiu Celibidache care spunea că orchestra este cel mai imperfect, dacă putem folosi acest cuvânt, dintre toate instrumentele care s-au inventat de om. Imaginați-vă că acești copii, unul dintre ei, au 3-4 ani de instrument, ceea ce e foarte puțin. Și a învățat să cânți la propriul instrument este deja o provocare. A învățat să cânți în orchestră este ceva cu totul și cu totul deosebit, pentru că trebuie să renunți la propriul tău sunet și la propria ta individualitate pentru binele comun, ca toată orchestra să sune bine. Și nu în ultimul rând trebuie să te acordezi cu ceilalți. De asta dați-mi voie să vă spun că sunt foarte mândru de acești copii și de ce am făcut pe ei până acum. Bravo! Invit în scenă, pentru următoarea piesă, pe soliștii noștri. Avem și suflători la orchestra de coarde a claselor 5-8. Poftiți, vă rog! Și vă vom cânta o binecunoscută parte din cantata 156 de Johann Sebastian Bach. Sper că o cunoașteți toți. Pentru prima dată o vor cânta cei din orchestra de coarde, după care veți auzi aceeași melodie cântată de tinerii noștri suflători. Mulțumim!